Încep știrile Canal D. Bună seara, doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit la știri. O crimă șocantă s-a petrecut în Timișoara, unde un student în vârstă de 22 de ani i-a dat foc vecinei sale pentru că nu mai suporta că femeia face gălăgie. Victima a ieșit din bloc în flăcări și cu ultimele puteri a strigat după ajutor spunând că cineva i-a dat foc. Și mai grav e faptul că oamenii care au văzut-o arzând n-au crezut-o, ci au fost convinși că vecina lor a încercat să se sinucidă pentru că suferea de o boală psihică. Vă avertizez, sunt informații cu un puternic impact emoțional. Am auzit că un vecin a dat cu benzină pe ea și a dat foc. În flăcări din cap până în picioare, strigând în disperare după ajutor. Așa a ieșit din scara blocului femeia în vârstă de 48 de ani în plină zi. A țipat că i-a dat foc un vecin, apoi s-ar fi tăvălit în grădina din fața blocului ca să stingă incendiul de pe haine. Culmea, vecinii n-au crezut-o. Erau convinși că femeia a încercat să se sinucidă. Era bolnavă psihic, deci avea o boală de multă vreme, chinuia pe toți vecinii și nici părinții nu și-i lăsa în casă. Da, și și-o dat foc. Până la foc, efectiv. S-a încindiat, luat-o la fugă de acolo, din holul ăla, până în parcare, până dincolo de parcare. Dar adevărul era altul. Biata victimă fusese, de fapt, incendiată în scara blocului chiar de vecinul ei, așa cum spusese chiar ea, în timp ce ardea ca o torță. De la bloc, cu hainele în flăcări, femeia a parcurs o distanță de aproximativ 100 de metri până în această zonă. Aici s-a prăbușit la pământ, iar vecinii, martori la incident, au fost cei care au sunat de urgență la 112. Medicii au dus-o rapid la spital, iar criminaliștii au împânzit zona și au început să pună cap la cap firul tragediei. La 2 dimineața, tânărul bănuit că i-a dat foc vecinei sale a fost reținut. Spune-mi, de ce i-ai dat foc? Cu ce ai stropit-o? De ce te-a supărat așa tare? V-ați certat? Individul în vârstă de 22 de ani și-a recunoscut fapta în fața anchetatorilor. Le-a spus că a clacat când a sosit de la un examen și n-ar fi putut să doarmă din cauza zgomotelor pe care vecina lui, bolnavă psihic, le făcea. Astfel s-a dus la benzinărie, a luat 1,7 litri de carburant într-o sticlă și i-a bătut femeii la ușă. Asta e picătura chinezească de ani de zile. Ba ne-ai intrat de zeci de ori, ba pune muzică pe la 1 noaptea, după aceea mută ceva, dar nu știu ce poate muta, dar numai noaptea se întâmplă. A fost plecată, internată câteva luni, a fost pentru noi concediu. Criminalul o mai agresase pe femeie și anul trecut, când aceasta l-ar fi atacat fără motiv în fața blocului. Cazul se judecă de luni bune în instanță, dar în urma conflictului nicio autoritate nu a luat măsuri pentru a vedea dacă locatara cu probleme mentale era un pericol pentru cei din jur. Cu toate acestea, tatăl băiatului este șocat că fiul său a recurs la crimă. Cum sunteți? Cum distrus. Vedeți situația? Sunt negru. Eu sunt distrus, sunt negru. Eu visesc, văd totul. Nici n-am putut dormi. Asta mă opresc toată noaptea. Tânărul reținut absolvise recent Universitatea de Vest din Timișoara la Facultatea de Fizică Medicală. Vecinilor nu le vine să creadă că din student eminent s-a transformat în criminal. Tu ești student. Normal. Se ocupă pe aici. El taie gardul, ajută. Foarte muncitor, băiatul. Femeia incendiată a murit azi dimineață la spital. Avea arsuri pe 98% din corp, iar medicii n-au avut ce să-i facă. În ciuda problemelor psihice pe care le avea, locuia singură și nimeni n-avea grijă de ea, spun vecinii. Victima este fiica unui fost comentator sportiv de renume din Banat, care însă a refuzat să vorbească despre tragedia întâmplată. Nu i-am văzut în fața ochilor, este explicația individului care a fost la un pas să producă o tragedie după ce ieri a rupt în două un caiac de pe Dunăre în care se aflau 4 copii ai lotului olimpic. Barcagiul, fost polițist de frontieră, este profesionist în conducere navală, astfel că nimeni nu-și explică cum de-a fost posibil să nu observe un caiac de circa 10 metri lungime pe care l-ar fi putut evita cu ușurință. Bărbatul a fost audiat și acum se fac cercetări pentru vătămare corporală din culpă. Vă avertizez însă, sunt imagini care vă pot afecta emoțional. Eu am crezut că eu fac o glumă să le facă valuri, după care, ce ați văzut și în imagini,
S-a întâmplat ce s-a întâmplat. Ca printr-o minune au scăpat de la moarte cei patru micuți care ieri după amiază se antrenau cu caiacul pe Dunăre pentru competițiile sportive. Martorul care a filmat totul și care a și salvat victimele din apă este polițist de frontieră în Orșova. Era cu familia în concediu când a văzut cum șalupa fostului său coleg de muncă se îndreaptă glonț spre cei patru sportivi. După impact, martorul i-a scos din apă, apoi i-a cerut vinovatului să revină cu barca la locul incidentului. Am selectat pe cel mai rănit. L-am adus la barcă, după care i-am luat pe ceilalți. În timpul ăsta, în timp ce i-am scos în barcă, s-a întors și celălalt barcagiu. M-a întrebat starea lor. Era îngrozit, era schimbat la față. Nu mi-e explică, nu știu, cred că rutina a fost. A fost rutină. A fost atent la barca mea, e mai mare. N-a văzut-o pe a lor că e foarte mică, văzută din față e foarte mică. Alți martori spun însă că individul din șalupă și-ar fi întors scaunul spre turiști ca să discute cu ei în loc să fie atent la traseu. Depinde și de conducător. Mă refer la înălțimea în care stă pe scaun, e mic de statură, adică nu mai are vederea cum trebuie în partea din față, mai ales când are greutate în barcă și prova, partea din față este ridicată. Există un punct mort. Atunci presupun că atenția ar trebui să fie maximă. Maximă, da. Ar trebui să fie privirea numai și numai în față. Barcagiul responsabil de incident a lucrat 10 de ani ca polițist de frontieră. S-a pensionat în urmă cu 4 ani și s-a gândit să-și suplimenteze veniturile din turism naval. Bizar este că, deși este profesionist în conducerea embarcațiunilor, bărbatul nu a putut evita un caiac de circa 10 metri aflat în direcția sa de mers. Era marinar de profesie, a condus bărcile poliției de frontieră în condiții extreme, fiind pe vreme de iarnă, de vară, de vânt puternic, nu a avut absolut nicio problemă. Faptul că incidentul putea fi evitat îl recunosc și proprietarii bărcilor din zonă, care spun că mereu îi protejează pe sportivii ce se antrenează pe apă. Chiar ne salutăm, vorbim. Dacă mai cade unul din barcă în apă, îi dăm o mână, îl punem în barcă, îl punem în caiac. Copiii sunt acum în afara oricărui pericol, dar sunt în stare de șoc. Profesorii lor spun că au cerut în repetate rânduri autorităților să le facă un culoar separat sportivilor, însă nu s-a luat nicio măsură. Incidentul s-a produs în zona Geamandurii, unde de altfel circulă zilnic zeci de embarcațiuni turistice, dar și caiace cu sportivi. Porțiunea însă nu este delimitată de autorități, astfel că la cea mai mică neatenție se pot produce adevărate tragedii. Foarte mult ne încurcă acest program al bărcilor cu turiști, nebunie, unii pleacă, unii vin, unii pleacă, ne fac valuri, răstoarnă copii, nu sunt atenți, nu știu care cum au permise și dacă au permise regulamentare. Barcagiul care a spulberat caiacul cu minori a fost audiat ieri de polițiști și a fost testat cu aparatul alcool test, rezultatul fiind negativ. Acum este cercetat în libertate și are pe numele său dosar penal pentru vătămare corporală din culpă. Cea de-a treia doză de vaccin naște controverse în vreme ce Israelul a început deja administrarea ei. Specialiștii americani cercetează posibilitatea apariției unor reacții adverse mai severe. Nici Organizația Mondială a Sănătății nu este deocamdată de acord cu un nou apel. Neîncrederea domnește printre oameni. Atât timp cât ai vaccinul sau nu ai vaccinul, dacă vine un tip care nu are vaccin și tu ai... Și plus de asta s-a declarat și s-a aflat că te poți îmbolnăvi și cu vaccinul. În România, dintre cei puțini care s-au vaccinat, și mai puțini vor să audă de o a treia doză. Nu prea ai încredere. Nu aveți încredere? Nu. Acum, după primul vaccin, chiar nu am încredere să-l mai fac pe al doilea. De ce? Păi dacă m-am simțit atât de rău. Inițial a fost vorba de două doze, acum a treia. Deci, așa, dacă stăm să ne gândim, ar putea fi... tot timpul de găsit o altă variantă cu a patra doză, cu a cincea doză și... Vă-ți vaccinați și cu a treia doză? Aveți încredere? Da, e foarte bun. Vrem libertate, trebuie să ne vaccinăm, zic eu. Dacă s-ar vaccina toată lumea, vă dați seama că ne vaccinăm. Dacă le-am făcut pe cele două, le facem și pe aia dacă e nevoie. Iar printre cei nevaccinați, neîncrederea e la cote uriașe. Nu sunt contra vaccinului, nu vreau să-l fac. Pentru că nu știu exact ce e acolo. Este ceva experimental. Nu aveți încă încredere. Nu. Cu toate acestea, specialiștii studiază efectele inoculării unei a treia doze de vaccin, imunizare care ar putea începe chiar din această toamnă. Ar fi trei lucruri pe care le poate face. Să fie o imunitate durabilă, să se refere într-o mai mare măsură la mutațiile noi și atunci să fie o eficiență mai mare. Și în al treilea rând să fie importantă această doză, în primul rând, pentru cei care sunt imunodeprimați. La polul opus, Centrul American pentru Controlul și Prevenirea Bolilor susține că persoanele vaccinate complet nu au nevoie de o a treia doză, dar studiile continuă.
La acest moment, a treia doză nu este recomandată nici de Organizația Mondială a Sănătății, nici de FDA sau CDC în Statele Unite. Nu se ia în calcul în perioada imediat următoare administrarea acestei doze. Chiar și așa, în Israel a început astăzi imunizarea persoanelor vulnerabile cu cea de-a treia doză. Actualul medic al fostului premier israelian explică decizia țării sale. Ministerul Sănătății a hotărât ca să se administreze a treia doză de vaccin la cei cu probleme imunologice vulnerabile, la cei care au primit deja două doze și se crede că aceștia bolnavi sunt foarte vulnerabili. În Israel se fac multe lucruri care deocamdată nu sunt aprobate de Pfizer sau de către Organizația Mondială a Sănătății. Experții încearcă să descopere dacă o a treia doză de imunizare ar fi benefică în contextul apariției tulpinilor tot mai contagioase și mai ales dacă sunt posibile efecte adverse mai periculoase. Chiar în perioada în care abia așteptam să mergem în vacanță în străinătate, totul ajunge sub un mare semn de întrebare. Răspândirea variantei dublu mutante a convins deja guvernele din mai multe țări să impună restricții, iar autoritățile române continuă să schimbe la interval de 14 zile așa numită listă galbenă. Acest lucru înseamnă că riscăm să plecăm în vacanță într-o țară fără restricții, dar încadrarea să se schimbe chiar în timpul sejurului. Restricțiile revin în tot mai multe țări din Europa, iar vacanțele sunt în pericol din cauza variantei dublu mutante, extrem de contagioasă. Izabela povestește că în ultimele 7 luni o vacanță și-a anulat-o, iar alta i s-a reprogramat. În ambele situații, cauza a fost una singură, restricțiile care apar pe nepusă masă de la o săptămână la alta. Trebuia să plecăm în mai. În Portugalia. În Portugalia, da. Trebuia să plecăm cu încă 2 familii. Deci ați reprogramat vacanța care era stabilită pentru luna mai acestui an. Da. La fel și această doamnă care avea încă de anul trecut vacanțe planificate în Statele Unite, Cambodgia și Islanda. Agenția i-a reprogramat concediul pe altă rută în Elveția. E un transfer de la o altă excursie care s-a anulat și continuă să fie anulată în SUA. Și am preluat banii, i-am mutat acum vreo 2 luni. A reprogramat de 2 ori deja, de anul trecut începând, și de data asta e cu noroc. Dacă aveți în plan să călătoriți în Spania, aflați că măsurile sunt diferite în funcție de regiuni. De exemplu, masca este obligatorie în aer liber pentru toate persoanele cu vârsta de peste 6 ani, inclusiv la plajă, în regiunile Madrid și Castilla, La Mancha. Restaurantele și cluburile funcționează la o capacitate de 75%. În insulele Canare, iar în Navara, locurile sunt închise la interior, iar după ora 23 este interzisă deplasarea. Președintele Emmanuel Macron a anunțat că în Franța persoanele nevaccinate nu vor mai fi primite în restaurante, cafenele, moluri, magazine, aeroporturi și gări. După critici virulente, Malta a decis să redeschidă frontierele pentru cei nevaccinați, dar îi obligă să stea în carantină. Grecia anunță și ea restricții noi. În restaurante, baruri și cafenele putem intra de acum în interior doar dacă facem dovada vaccinării COVID-19 sau a testării negative în ultimele 72 de ore. Noile reguli vor rămâne în vigoare până în august, iar guvernul a și lansat o aplicație prin care sunt scanate certificatele digitale europene sau rezultatele testelor PCR. Între timp se depun eforturi pentru încurajarea oamenilor să se vaccineze. Iar asta nu este tot. The doctors and the nurses that they have to be vaccinated by the end of September, if they don't accept this, they will probably be on demand from their businesses. Din cauza creșterii numărului de cazuri și autoritățile române monitorizează constant și actualizează lista de restricții la întoarcerea dintr-o țară străină. Sperăm că sezonul estival nu va fi foarte mult periclitat. Trebuie să se aștepte la un imprevizibil și să nu mai poată ajunge la destinație. Le recomand turiștilor să-și facă și asigurări, atât storno, cât și asigurări de călătorie și de sănătate, pentru că sunt extrem de utile. Un studiu recent arată că aproape jumătate dintre români își aleg vacanța în funcție de restricțiile impuse. Cei care au mașini mai vechi de 15 ani ar putea primi bani pentru a renunța la ele. Ministerul Mediului trebuie să caute soluții pentru a remedia problema arablelor de pe șoselele care poluează. Dacă proprietarul refuză, ministrul a anunțat că ar putea fi impuse taxe mai mari.
Aproape 70% din poluarea din România este produsă de mașinile vechi. Indiferent cât de bine sunt întreținute, din cauza uzurii tot elimină noxe peste media permisă. Numărul rablelor crește anual, având în vedere că românii sunt mari amatori de mașini second-hand. Așa am ajuns cimitirul auto al Europei. Avem 7,2 milioane de autoturisme înmatriculate în țara noastră, iar cele mai multe dintre ele, adică 3,8 milioane, sunt fix precum acest autoturism, mai vechi de 15 ani de zile, poluante, iar mare parte dintre ele reprezintă un adevărat pericol pe șosele. De altfel, vârsta medie a parcului auto din România este de 16 ani și jumătate, iar europenii cer României să ia măsuri în privința mașinilor vechi. Posesorii acestora ar putea primi bani pentru a le casa, iar cine nu vrea să renunțe la autoturism ar putea fi obligat să plătească taxe mai mari. Am primit această recomandare din partea Comisiei de a înverzi parcul auto din România, care este învechit, și pentru a veni cu o măsură complementară la investițiile pe infrastructura rutieră. Trebuie să existe, din punctul meu de vedere, o descurajare a deținerii acestor mașini foarte vechi. Lucrul se poate face prin impozit local, prin aceste soluții care sunt discutate acum cu ministerele de resort. Părerile șoferilor sunt împărțite, însă cei mai mulți privesc cu ochii buni eventualele măsuri. Asta e un Euro 4, deși are 20 ceva de ani, e un Euro 4. Sunt de acord, dar e ok. Sunt multe, foarte multe mașini care nu merită să mai meargă în oraș. Mi se pare o măsură bună dacă e să scoată mașinile poluatoare din sistem. Ce avere are să cumperi mașină nouă? De ce România a cumpărat F-16 la mâna a doua și a treia? De ce n-au cumpărat noi? Autoritățile din orașul Sfântul Gheorghe au implementat deja o astfel de măsură. Posesorii de autoturisme vechi primesc 3.000 de lei dacă le casează, iar până acum sute de oameni au renunțat la rable. La nivel național însă, oficialii nu au stabilit încă nicio sumă. Cât să vă dați ca să vă dați mașină? Eu, să zic așa, 70 de milioane. Ce sumă de bani ați fi dumneavoastră dispus, de exemplu, să primiți pe o mașină mai veche de 15 ani, de exemplu pe asta? Nu, pe asta cred că nu mai primesc nimic. O decizie ar trebui implementată până la finalul acestui an. Pacienții de peste 40 de ani care vor să facă analize, dar sunt refuzați pe motiv că s-au terminat banii, trebuie să facă reclamații, ne recomandă șeful Casei Naționale de Asigurări de Sănătate. El spune că toate laboratoarele trebuie să accepte să facă analize decontate cu trimitere de la medicul de familie. Teoria sună bine. În realitate, oamenii plâng pe scările policlinicilor că mor cu zile pentru că rămân fără analize și fără investigații. N-am bani, doamnă, am 1400 de lei pensie. Doamne, și ce veți face dacă vi s-a transmis că nu sunt form? Pe Elena Olteanu am găsit-o astăzi ieșind din Policlinica Titan. Suferă de o afecțiune rară la picioare și pentru că nu s-a prezentat în primele zile ale lunii pentru a beneficia de servicii medicale, i s-a spus să revină luna viitoare. Iar statul mizează pe principiul fiecare se descurcă cum poate. Aceasta este trimiterea mea de la medicul care spune ce spune. Am niște ciocuri crescute la picior și nu în tot Bucureștiul nu găsesc o clinică care să vă deconteze investiții, care să mă ajute. În aceeași situație este și această doamnă. Tot din lipsa fondurilor trebuie să amâne consultația. La reumatologie. N-are fonduri, doamna doctoră, și a spus luna viitoare să vin la control. Dânsa a spus că cu bani consultă, dar la pensia mică nu pot. Casa de Asigurări de Sănătate încurajează pacienții care trec prin astfel de situații să facă reclamații, pentru că de la 1 iulie pacienții de peste 40 de ani nu mai pot fi refuzați din cauza lipsei fondurilor. Categoric da, dacă știu acum că există această posibilitate, normal că trebuie reglate toate astea cumva. Deci veți face reclamații? Sigur că da, sigur că da. Furnizorii de servicii medicale riscă amenzi usturătoare. Această scuză, nu mai avem fonduri, nu trebuie să existe în acest caz. Furnizorii au obligație contractuală de a respecta reglementările în vigoare. Cei de la CNAS spun că dacă furnizorii de servicii medicale din sistemul de stat refuză pacienții, vor fi amendați cu 3% din valoarea contractului pe luna respectivă. Iar dacă se repetă, sancțiunile vor crește. Prețul materialelor de construcție a explodat, iar scumpirile se simt mai ales pentru cei care vor o locuință nouă. Dacă dezvoltatorii imobiliari transferă fără probleme costurile în plus în cărca viitorilor proprietari, e mult mai greu pentru cei care se chinuie să-și ridice singuri casa. La mijloc este o explicație revoltătoare. România nu mai produce oțel, așa că trebuie să apelăm la materiale din străinătate, mai scumpe. Pe fir au intrat astăzi și inspectorii de la Consiliul Concurenței.
Suntem la Galați, unde cel mai mare combinat din România a ajuns o amintire, iar dezastrul de aici produce efecte în buzunarele multor români. Era cel mai mare din Europa. Acum a ajuns o ruină. Acum mai există un singur furnal. Vă dați seama, eu care am făcut control, sunt mâhnit. Dar păi cei care au lucrat efectiv acolo. Acești oameni au văzut perioada de glorie, dar și pe cea de agonie. La ce mai ținem combinatul ăsta pentru fum? Spuneți și dumneavoastră. S-a ales praful, rest fiare vechi. Cu un an înainte de Revoluție, în combinatul siderurgic din Galați lucrau aproximativ 40.000 de oameni. Tot atunci, colosul industrial atinge și vârful de producție, adică 8 milioane de tone de oțel pe an. Acum mai sunt aproape 6.000 de angajați care duc grija zilei de mâine. Oțelul lipsește de pe piața românească, iar efectele se văd pe șantiere. Ne mutăm la Satu Mare, unde Lucian se chinuie să-și construiască o casă. Când am început șantierul, am prins încă materialele la prețurile vechi și cam pe la mijlocul șantierului deja le-am prins scumpite. De la o săptămână la alta, 20%, 10%, 15%, chiar și 30%. În cazul fierului, aproape s-a dublat. Criza de oțel și alte produse de pe piața românească s-a transformat într-o criză în domeniul construcțiilor. Lemnul finisat și structurile metalice s-au scumpit cu procente cuprinse între 100 și 250%. Majorări de prețuri sunt și la termoizolații și la tâmplăria PVC. Consiliul Concurenței a anunțat astăzi că a demarat o anchetă în privința acestor scumpiri pentru a stabili dacă există o înțelegere între producători și comercianți pentru a umfla tarifele. Liderul sindicaliștilor de la metro a intrat astăzi în vizorul DNA. Ion Rădoi este cercetat într-un dosar legat de greva spontană de la metro în luna martie, care a creat un întreg haos pentru bucureșteni. Dar colega mea, Loredana Salomia, are toate informațiile. Loredana, bună seara, ești în direct, ascultăm. Bună seara, Silvia! Bună seara, doamnelor și domnilor! Procurorii au descins astăzi la 16 adrese, printre care sediul sindicatului, dar și la locuințele deținute de Ion Rădoi, cel care conduce acest sindicat. Acesta este cunoscut în spațiul public drept un personaj controversat, cu o avere care nu este deloc de trecut cu vederea. Concret, deține mai multe imobile, printre care și case de vacanță, atât în capitală, Dâmbovița, Prahova și Giurgiu. Ei bine, această acțiune a procurorilor vine după ce în luna martie angajații din subteran au provocat o grevă spontană și au blocat astfel transportul în comun timp de o zi. Ei bine, atunci ministrul transporturilor a anunțat că va demola toate magazinele din subteran, iar această decizie pare să-i fi supărat pe cei care dețineau acele magazine. De altfel, tot ministrul transporturilor a fost și cel care a depus o plângere penală aici la DNA. Procurorii au suspiciunea că în perioada 2018-2021 aceste magazine din subteran ar fi funcționat ilegal și asta pentru că toate contractele de închiriere ar fi expirat. De asemenea, percheziții au fost astăzi și la sediile primăriilor de sector 3 și sector 5 și asta pentru că primarii acestor primării respectiv, Robert Negoiță, dar și Cristian Popescu Piedone, ar fi refuzat să demoleze acele magazine, deși exista un ordin de ministru. Deocamdată acestea au fost informațiile. Silvia, înapoi la tine. Loredana, îți mulțumesc pentru informații. Repartitoarele de căldură devin obligatorii, așa că până la finalul anului cei care primesc apă caldă și căldură de la stat vor trebui să cumpere aceste aparate, iar la final de lună vor plăti exact cât au consumat. Între oameni, părerile sunt împărțite, deși autoritățile dau asigurări că această lege ne va aduce numai beneficii. Cu apă caldă, cu asta e jale. Jale cu jumare. În cartierul Pantelimon din capitală, apa caldă n-a mai curs la robinete de peste două săptămâni. Mii de familii au fost nevoite să încălzească apă pe aragaz pentru un simplu duș. Un deja vu pentru cei care au prins perioada de dinainte de Revoluție. Încălzim oalele. Nici pe timpul lui Ceaușescu nu le-am încălzit. Cum le încălzim acum? Plătim că curge apa rece, dai drumul să vezi dacă vine apă caldă și ea vine numai rece. Autoritățile promit că astfel de lucruri nu se vor mai întâmpla după instalarea repartitoarelor. Fiecare va plăti exact cât consumă. Omul, ca să nu consume, își face cald doar în camera în care stă și după aia celelalte camere se răcește și la vecini și colo și colo. Numai că noile norme ar putea impune o temperatură minimă. Este important să existe o temperatură minimă setată, 19-20 de grade, iar de la acea temperatură fiecare să-și seteze temperatura pe care și-o dorește în apartament. Toate costurile vor fi suportate de consumatori, iar cu cât locuința este mai mare, cu atât vom plăti mai mult. Pentru o garsonieră, costul montării repartitoarelor ar varia între 70 și 100 de lei. În timp ce pentru un apartament cu 4 camere,
încălzire, costul total va depăși 500 de lei. Vi se pare mult 100 de lei pe calorifer de plătit? Păi cred că la pensiile noastre e foarte mult. Păi dacă am un apartament cu două camere, vă dați seama că am două calorifere și unul la bucătărie. Sunt trei. Sunt prea multe calorifere și prea puțin timp pentru a fi montate contoarele, spun specialiștii. În capitală, de pildă, aproximativ 550.000 de apartamente au nevoie de repartitoare, iar cei care nu vor avea montate aceste aparate până la sfârșitul anului riscă amenzi cuprinse între 500 și 1.000 de lei. Un deținut de 31 de ani din Brăila i-a făcut viața un calvar șefei din penitenciarul unde a fost încarcerat. Bărbatul spune că s-a îndrăgostit când se afla după gratii și a început să o urmărească pe femeie după eliberare. Această telenovelă ne demonstrează că hărțuirea e considerată o faptă banală în România, dar colega mea Iuliana Basalic știe mai multe despre această poveste. Bună seara, Iuliana! Te ascultăm! Bun găsit! Individul a ajuns la penitenciarul Brăila după ce a fost condamnat într-un dosar de lovituri și alte violențe. După gratii a descoperit că secția unde a fost încarcerat era condusă de o femeie. A cerut mai multe audiențe pentru a ajunge lângă ea și i-a declarat dragostea. Însă în momentul în care ofițerul a refuzat să-l mai primească, acesta s-a automutilat și a intrat în greva foamei. Toate acestea s-au întâmplat în cursul anului trecut. Până la urmă, bărbatul de 31 de ani a fost transferat la Tulcea, acolo unde și-a și ispășit pedeapsa. Însă în momentul în care a fost eliberat, acesta s-a întors la poarta penitenciarului din Brăila și a așteptat-o pe femeia angajată acolo. A urmărit-o inclusiv în trafic, filând toate mașinile care treceau dinspre Galați către Brăila, reușind într-un final să identifice autoturismul femeii ofițer. Ba chiar a patrulat și în dreptul blocului unde locuia aceasta. Polițiștii au fost chemați în mai multe rânduri, însă bărbatul a ignorat inclusiv măsura controlului judiciar. Până la urmă, acesta a fost arestat preventiv, iar luna aceasta judecătorii gălățeni l-au condamnat la atenție 4 luni de închisoare, iar decizia nu este definitivă. Momentan, acestea au fost informațiile. La revedere! Mulțumesc, Iuliana! Deși administratorii plajelor din stațiunea Mamaia n-au voie să-și mute șezlongurile pe noul tronson de plajă, acestea au apărut în număr mare la mal. Turiștii sunt cei care au spart gheața și care au găsit o metodă prin care să aibă de câștigat. Au închiriat perne și șezlonguri de la plajele de lux și le-au mutat singuri, aproape de țărm. Autoritățile n-au cum să-i amendeze pentru că pe noile fâșii de nisip românii pot aduce orice obiect doresc. Fie cort, saltea, cearșaf sau șezlong. Așa arată centrul stațiunii Mamaia, unde sunt zeci de șezlonguri aproape de țărm. Turiștii le-au închiriat de la operatorii care doar astfel reușesc să facă ceva profit. Pe vechile tronsoane, unde și-au afacerile, bate vânt de pagubă. Este un avantaj pentru dumneavoastră că ați putut să veniți cu șezlongul aproape de mal? Da, este un avantaj și mulțumesc că s-a putut. Ei le închiriez și doresc să le tragă la malul mării. Astea nu sunt condiții de plajă. La Mamaia, nisipul este foarte urât, apa este foarte mare în față. Nu-s condiții de stat pe plajă. Pe această plajă sunt amenajate 182 de șezlonguri, însă după cum puteți vedea, doar 12 sunt închiriate. Și asta pentru că turiștii nu vor să stea la o distanță de 200 de metri de apă. Acest lucru îi nemulțumește pe operatori care spun că încasările sunt la jumătate față de anii trecuți. Până la final de vară au deplătit chirii de aproximativ 25.000 de euro pentru vechile tronsoane închiriate. Aceeași situație este și în nordul stațiunii Mamaia. Pernele de la această plajă de lux au fost și ele închiriate de unii turiști, care apoi le-au tras mai aproape de apă. Le-am închiriat. Am închiriat două perne. Nu poți să stai pe cât de cât, nu e chiar atât de confortabil pe nisip cu cerceau. Ați putut să închiriați? Da, se poate. E important că am venit la mare, aia e toată treaba. Pentru asta am venit. Apa ne interesează mai mult. Unii turiști preferă să se bucure de noile tronsoane și vin cu propriul cort, unde se simt la fel ca pe plajele sălbatice. Cum de v-ați gândit să veniți cu cortul pe plajă? Păi din cauza vântului, să mă protejez de vânt. Alții și-au adus saltelele gonflabile care le țin loc de perne sau de cearșaf. Cu umbrela de acasă și-au amenajat un loc unde se pot juca aproape de apă. Jucăm șah tot timpul, dar de plăcere. Nu? Dar cum e să jucați șah pe plajă? Adică... Relaxant. E plăcut, da. Da, ne ocupăm timpul, ne simțim bine. Sunt însă operatori de plaje care au îndrăznit să-și mute singuri șezlongurile mai aproape de mal și astfel să încalce legea. Autoritățile le-au dat momentan doar avertismente și i-au somat să mute totul pe vechile fâșii de plaje la peste 150 de metri distanță de apă.
Să trăiești în România este mai scump decât în urmă cu 5 ani, iar situația poate deveni un chin dacă locuiești într-o zonă săracă, unde nu există perspective. Un studiu al unei companii de marketing a făcut topul orașelor de evitat, între care se numără Călăraș, Alexandria, Brăila și Satu Mare. Acolo ofertele de muncă sunt puține, iar salariile mult prea mici. Cum trăiesc oamenii din aceste zone? Vedeți acum. Ea este Ana Sulioc, fotograf de profesie care locuiește de când se știe în Satu Mare. Pandemia a obligat-o să se reprofileze, așadar s-a angajat la una dintre puținele cafenele cochete din oraș. Își începe dimineața cu o cafea aromată și mereu își întâmpină clienții cu zâmbetul pe buze. Deschidem dimineața la 7, eu vin puțin înainte să pregătesc aparatele, după care preparăm ceaiuri, cafele, tot ce e necesar. Încercăm să atragem atât localnicii cât și turiștii, puțini care sunt. Tânăra este unul dintre puținii oameni mulțumiți de traiul din nordul țării. Satu Mare e un oraș mic, îmbătrânit și cu puține perspective. Tocmai de aceea, tinerii, în special, își croiesc un viitor la Cluj, Oradea sau în București. Este Satu Mare atractiv pentru tineri? Pentru tineri? Da. Cred că nu. De ce? Nu prea ai opțiuni, ce să faci? Tinerețea și dă alt aer orașului. Uitați-vă în orașele universitare. Deci, cu totul altceva. Regretați că Satu Mare nu e un oraș atractiv și pentru... Da, regret. Un studiu recent realizat de D&D Research include Satu Mare în topul orașelor de evitat, la fel și Brăila. De aici, tinerii își doresc să fugă imediat ce termină liceul. Este și cazul Nicoletei, care tocmai ce a luat bacalaureatul. Vrea să urmeze facultatea de asistente medicale, așa că își încearcă norocul la București și la Brașov. Nu cred că o să mă întorc aici. Pentru că... E o diferență de salarii și tot așa oportunitățile. Ca ea gândesc și alți tineri aflați la început de drum. M-am gândit să dau la drept, ori la Galați, București, nu știu, oricum altundeva, pentru că consider că aici, în Brăila, nu am destule oportunități. Nu aș avea ceva foarte bun de făcut pentru viitorul meu. Ionuț are 26 de ani și e absolvent de studii superioare. A și profesat în domeniul medical la Brăila, însă a fost nevoit să se reprofileze și acum muncește în Belgia. În orașul ăsta nu sunt perspective, tocmai de aceea lucrez în străinătate. În Belgia ce faci? Ca marinar. Deci practic ai schimbat macazul. Clar, că altfel nu se poate. Mulți se plâng că nici măcar n-au norocul de a găsi un loc de muncă în Brăila. Am o fetiță, are în jurul de 30 de ani, are 4 copii și caută un loc de muncă în Brăila cu disperare. De câtă vreme caută? De vreo 2-3 ani în continuu. Și are 2 facultăți, psihologie și contabilitate. De cealaltă parte, același studiu arată că în Cluj-Napoca, Brașov, Oradea, Sibiu, Iași, dar și în capitală, merită să trăiești. Costurile sunt într-adevăr mari, dar și salariile sunt decente. Românii vor și nu prea să lucreze, este concluzia angajatorilor care au pus la dispoziție un număr record de joburi la nivel național după pandemie. Chiar dacă mulți nu au un venit stabil sau au rămas fără loc de muncă, candidații nu se înghesuie să-și depună CV-urile, ci mai mult testează piața. A fost forfotă mare la primul târg de joburi organizat la Oradea după pandemie. Potențialii angajați au stat la coadă ca să se plimbe printre standurile cu aproximativ 1500 de oferte disponibile. Deși pandemia i-a lăsat pe mulți fără loc de muncă, puține au fost cei care au aplicat pentru un loc. Mulți nu ar renunța la ajutorul de la stat pentru o meserie nouă sau prost plătită. Ați acceptat și un salariu mai mic doar ca să aveți un loc de muncă? Nu. Nu. Nu, pentru că... Știu ce știu și dacă nu sunt plătit pentru ce știu, atunci îmi pierd timpul. Și tinerii au obiective clare. Momentan caut un job așa în care să fie și pentru un timp liber, să am timp liber, să pot să ies, să fac diferite lucruri. Momentan că nu, pe că mă mai gândesc. Străinii, în schimb, nu sunt foarte pretențioși când vine vorba de salariu. Acest tânăr din India este student la medicină în Oradea și vrea un job temporar pe timpul verii. S-ar mulțumi cu 500 de euro. What kind of salary would you like? Salary like around 500 to 600 euros according to the work worth pay. It's bigger than in your country? No. Posturi vacante sunt pe alese. În această vară, în județul Bihor, sunt cele mai multe joburi disponibile din ultimul an. Doar la această multinațională cu capital francez, care are în România 1800 de angajați, sunt disponibile 40 de locuri în domeniul fabricării mobilei. Angajatorii mizează pe o serie de facilități care să-i atragă pe candidați.
Pe lângă salariile atractive, oferim tichetele de masă, oferim transport, oferim bonusuri de performanță, pachete medicale. Meserii sunt nu doar pentru muncitorii necalificați, ci și pentru cei cu studii superioare. Căutăm specialiști atât pe partea de inginerie, pe partea de mentenanță, pe partea de achiziții, calitate, cât și pe partea de financiar contabil. Investițiile străine recente din marile orașe generează continuu locuri de muncă, dovadă că piața dă semne de revenire. La nivel național sunt disponibile peste 18.000 de posturi. Dar ce să ne așteptăm noi de la vreme, să ne spună colega mea Anca Ciota, pentru că a venit deja în studio. Bine ai venit, Anca, te rog, ce vești Bună ne dai. Bună seara, negocieri intense, văd, cu vremea însă nu putem negocia. Foarte cald. Mâine se anunță caniculă în cea mai mare parte a țării, avem și o avertizare din partea meteorologilor de disconfort termic accentuat, însă din a doua parte a zilei, în jumătatea vestică a țării, sunt anunțate ploi cu descărcări electrice. Vin cu toate detaliile la meteo. Atunci să vii cu toate detaliile, mulțumesc frumos, Anca. Doamnelor, jurnalul se oprește aici. Dacă aveți însă un subiect care poate deveni o știre, ne puteți trimite informațiile și imaginile pe numărul de WhatsApp 0753 123 133 sau așteptăm un e-mail la adresa info@canalde.ro. Cele mai importante informații ale zilei, sigur, le veți găsi pe site-ul nostru, știrilecanalde.ro. Nu uitați și de pagina noastră de Instagram, știrilecanalde.ro. Sunt Silvia Ioniță, vă mulțumesc pentru atenție și vă aștept mâine de la ora 19 cu știri. O seară frumoasă vă doresc tuturor. Toate bune! Bună seara, dragii mei! Astăzi a fost sufocant de cald în toată țara. Meteorologii au emis cod portocaliu de caniculă pentru 5 județe din vestul țării, iar în restul zonelor marcate pe hartă avem în vigoare cod galben de căldură și disconfort termic accentuat. Avertizarea cod galben rămâne valabilă până mâine seară, iar cea de cod portocaliu expiră în această seară la ora 22. La nivelul întregii țări a fost o zi cu cer mai mult senin, dar cu unorări în a doua parte a zilei, când în extremitatea vestică și nord-vestică a țării, pe arii restrânse cei drept, au fost vijelii, ploi de scurtă durată, descărcări electrice și căderi de grindină. Maximele s-au încadrat între 29 și 39 de grade. La noapte, în extremitatea de vest și nord-vest al țării, vor fi unele înorări mai accentuate în a doua parte a nopții, când izolat se vor semnala averse, descărcări electrice și vânt intens. În restul teritoriului, cerul va fi mai mult senin, iar vântul va sufla slab și moderat, cu intensificări mai ales la munte, pe crestele Carpaților meridionali, unde ajunge să bată la rafală cu peste 70 de km pe oră. Temperaturile minime vor fi cuprinse între 12 grade în depresiuni și 25 de grade în Banat. Mâine, valul de căldură persistă, iar indicele temperatură umezeală va depăși pragul critic de 80 de unități în cea mai mare parte a țării. Din a doua parte a zilei, instabilitatea atmosferică se va accentua în vest și nord-vest și se va manifesta prin averse torențiale, descărcări electrice, vânt intens și pe arii mai restrânse vor fi chiar și vijelii și căderi de grindină. În restul zonelor, cerul va fi variabil, iar vântul va sufla slab și moderat. Maximele vor oscila între 28 și 38 de grade. Dar să vedem ce se întâmplă cu vremea în fiecare zonă a țării. În Muntenia, cerul va fi în mare parte senin, iar maximele ajung până la 34 de grade în Târgoviște, la fel și în Ploiești. În Transilvania va fi o zi călduroasă, iar din a doua parte a zilei sunt anunțate ploi pe arii restrânse. Vor fi 37 de grade în Alba Iulia, 34 de grade în Sibiu. În Moldova, meteorologii anunță vreme deosebit de caldă și atmosferă însorită în mare parte. Se vor înregistra 35 de grade în Iași, 37 de grade în Piatra Neamț. În vestul țării, căldura persistă, în special în prima parte a zilei, dar după orele prânzului sunt anunțate ploi cu descărcări electrice. Se vor înregistra 34 de grade în Timișoara, 33 de grade în Arad. În Oltenia, ziua de mâine aduce vreme insuportabil de caldă. Cerul va fi variabil, cu unorări temporare pe seară, când sunt așteptate ploi, chiar și descărcări electrice pe alocuri. Vor fi 36 de grade în Slatina, 37 de grade în Turnul Severin. În Dobrogea ne așteaptă o zi cu vreme însorită și maxime de până la 29 de grade în Sulina, 33 de grade în Tulcea.
În capitală a fost o zi de foc. Soarele a strălucit cu putere, iar gradul de disconfort termic a fost accentuat. S-au înregistrat 34 de grade. La noapte cerul va fi senin, iar minima coboară până la 20 de grade. Mâine soarele va străluci cu putere și urcă, iată, mercurul din termometre până la 35 de grade. La munte, instabilitatea atmosferică se va accentua după orele prânzului în zona Carpaților Occidentali, dar și prin nordul Carpaților Orientali și în vestul Carpaților Meridionali. Se vor semnala averse, descărcări electrice și vânt intens. Vor fi 24 de grade la Stâna de Vale, 22 de grade în Păltiniș. Pe litoral va fi o zi deosebit de caldă, iar în jurul prânzului disconfortul termic va fi ridicat. Cerul va fi predominant senin, iar vântul va sufla slab și moderat. Apa mării va fi foarte caldă și va avea valori cuprinse între 25 și 28 de grade, iar maximele ajung, iată, până la 30 de grade în Costinești, 29 de grade în Vama Veche. Acum prognoza meteo personalizată. Alesia m-a întrebat cum va fi vremea pe 18 iulie în Dăieni, județul Tulcea. Maxima ajunge până la 34 de grade, iar cerul va fi variabil. Dacă vreți și voi o prognoză meteo personalizată chiar în direct, tot ce trebuie să faceți este să-mi lăsați un mesaj pe adresa de mail meteoaron@canalde.ro. O seară excelentă vă doresc, indiferent de vreme!